Bună tuturor! Am revenit cu un nou video și astăzi vă voi arăta cum să postați un video pe canalul vostru de YouTube. Pe YouTube, în primul rând, intrați pe YouTube, așa, și vedeți că aici este o crujuliță cu un rotund, da? Apăsați aici în crujulița asta cu un rotund și eu o să aleg o filmare care vreau să o postez la întâmplare, ca și cum aceasta, da? Bună tuturor! După ce ați ales videoclipul, apăsați aici jos unde este coarda și scrieți orice vreți, ceva, scrieți ceva, ca de exemplu, pentru că filmarea aceasta este despre canalul de YouTube, eu am să scriu doar că să fac o demonstrație cum așa, am scris titlul și după ce am scris titlul, dați aici sus, da? Așa, și după ce am dat în sus, vedeți că aici o să vă arăt o dunguliță și apăsați pe dunguliță, doar că pe mine nu mă las să postez acest videoclip și nu înțeleg de ce, dar dacă pe voi vă las să postați alt videoclip. După ce o să apăsați pe dungulița aceasta albastră, o să vă arate că încarcă videoclipuri pe YouTube, da? Și cam atât a fost cum să postează un videoclip pe YouTube. Am vrut doar să vă arăt. Sper că v-a fost de ajutor acest video. Pe data viitoare, pa, pa!